Bună ziua, dragii mei prieteni ai emisiunii. Ori de câte ori am invitați aici în platou, pot spune, poate nu o fac în voce, cred că sunt de fiecare dată onorată ce personalități, ce oameni frumoși avem noi pe Vatra Satului. Astăzi sunt onorată să fiu în același platou cu personalitatea de primă mărime a melosului nostru popular, a muzicii noastre românești. Îi spun cu mult respect, bună ziua, domnul Iovu, vă mulțumesc frumos că ați dat curs invitației și astăzi veți da valoare emisiunii și vetrei noastre. Salut, Aurica! Am mai spus și mai spun încă o dată, eu cu mare plăcere vin la emisiunea ta. La noi în sat mă simt, eu fiind ficior de țăran, mă bucur că sunt la emisiunea La Noi în Sat și exact anturajul acesta îmi umple sufletul, fiindcă mă simt ca în satul meu, ca acasă, este o bucurie a sufletului meu. Îți mulțumesc pentru invitație și la mai mult și la mai mare. Noi vă mulțumim frumos că veniți să cântați de drag de telespectatorii noștri. Astăzi, domnul Iovu, m-am gândit să nu fiți de unul singur pe Vatra Satului și am invitat consătenii dumneavoastră. Lumea știe, sunteți de la Bardar, de aici, nu departe de capitala noastră. Sunt ansamblu Botnenei. Eu cred că și pentru ei este o onoare să fie în același platou de filmare cu dumneavoastră. Dragii mei telespectatori, astăzi vom avea parte de un adevărat regal muzical prezentat de marele nostru muzician, marele nostru om de calitate, este marele nostru patriot și este cel mai îndrăgostit de acest pământ al nostru românesc, Vasile Iovu. Atât deocamdată. Mulțumesc, Aurica, mai preamărit. Sunt și eu, ți-am spus, sunt ficior de țăran, dar așa s-a întâmplat că mai școlit pe aici, la instituțiile de muzică, am ajuns și eu ce ne-am ajuns și am mai ascultat mari interpreți de mare valoare, cum ar fi în primul rând Gheorghe Zanfir, că fără Gheorghe Zanfir nu eram nici eu astăzi la nivelul acesta. Venind încoace spre studioul acesta, mă gândeam, oare ce surpriză mai are pentru mine Aurica? Și uite, într-adevăr, mi-a umplut sufletul de plăcere, mă simt în satul meu, mă simt acasă, mă simt, înconjurat de ansamblul, minunatul ansamblu din satul meu, Botnenii, pe care îl conduce cu mult har Lilia Plugaru. Alături stă și doamna Ala Plugaru, care tot este de mulți ani în colectivul acesta și mai văd câteva persoane, nu pot să-i numesc pe toți sunteți minunați. Vă mulțumesc foarte mult din suflet, mă simt extraordinar, mi-ai făcut încă o surpriză, îți mulțumesc din suflet. Noi vă mulțumim frumos, Marele Vasile Iovu ne va încânta auzul, ne va aduce toate sentimentele pe care le poate trăi un român adevărat. Va admira și ansamblul Botnenii, vom vedea și pași de dans, tot de la Botneni.
taram tiri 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 tira. Dar acum o să mă creadă, ram tiri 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 tira. Fiindcă n-or să mă mai vadă, ram tiri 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 tira. Și-aoleule, lelioară, dai o tindă și o cămară, dai o tindă și o cămară, ram tiri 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 tira. Să mă găzduiești o sară, ram tiri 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 tira. Dau și tindă și bordei, taram tiri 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 tira. Să te găzduiești în trei, taram tiri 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 tira. Fai verdi, trei castani,
inimioara mi-o topește. De atunci dorul mine crește, inimioara mi-o topește. Mi-o topește tot într-una, ca pe flori când cade bruma. Da, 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 puiule, da. Mi-o topește ca și ceara, ca zăpadă
Ajungi la finele emisiunii. Aduc mulțumiri invitațiilor mei, cei care dintotdeauna au venit să cânte de drag de dumneavoastră. Și gândul bun ar fi un îndemn. Haideți să fim oameni, haideți să trăim simplu, haideți să demonstrăm și să arătăm grija și iubirea noastră celui de aproape.